Bună tuturor la un nou videoclip, sunt la Porumbei. L-am mai postat de o săptămână și 2-3 zile. Aici le-am făcut curat, după cum puteți vedea. Ia uitați, mai e acum mizerie cum sau mai este că ieri le-am făcut curat. Uitați, am făcut curat. Aici mai e apă pentru că am dat cu apă, cum v-am spus că la primăvară, la vară o să fac aici curat ca lumea. Aici n-am putut să fac pentru că sunt niște pietre. Și na, aici sunt porumbeii. Nu știu. Aici și-au făcut capucinii ai alt cuib. Cred că e a lor pentru că ei tot stau în el. Și uitați și puiul. Ia uitați-l. Numai că, nu știu, parcă nu-l hrănește. Acolo e Kinga stă pe ouă. Aici e un ou de alu ștrase. Pe aici nimica ouă. Nimic. Am mai prins 2 șobolani. Nu știu dacă știți, dacă v-am spus. Am prins 2 șobolani. Și acolo am pus un bolovan, un din ăsta, un bolțar, ca să nu mai intre. Și da, ce-am vrut să... Da, și acum hai să mergem la ăștialalți, pentru că am făcut o pușcă. Am mai modificat eu pe aici, uitat, am mai încodat găurile. Și acum se închide mai greu, uitați și acolo sus. Trebuie să fac plasa aia să stea așa. Aici am mai pus un LED. Și aici în jos am mai pus... Aici au fost cioceni și pe aici, dar cred că i-a luat maică-mea că n-a știut. Pe aici mai trebuie să înfund asta și mai este o gaură acolo sus. Asta o să fie aici în spate. Acum nu știu cum se vede pe filmare. Trebuie să fie acolo în spate. Aici sunt chingii. Le-am și dat drumul pe afară, dar acum nu le mai dau pentru că îi prind greu. Aici sunt chingii. Nu știu, femela dacă se vede. Că e soare și e vreme bună și nu prea văd. Și dincolo Strasele Italia e mare. Dar ei nu o să mai fie aici până scoate Kinga aia. Și atunci o să fie Kingi aici. Iepuri nu mai am. Stai să mergem și aici. Cușca asta de aici trebuie să fac curat în ea, că e mizerie de iepuri, trebuie să fac curat. Și să o mut de aici, să o mut lângă. Și aici aș vrea să bag uriașe maghiari, să o mut acolo lângă, să mai pun încă un palet să o mai ridic. Scândura asta vine băgată aici și aici vine ușa. Dar acum trebuie să curăț, nu știu dacă astăzi. Să vă arăt noile noutăți care le-am făcut acum. Acolo să fie uriașe maghiari albi, dacă nu știți. Aici să ăștia le-am dat drumul, nu mai le dau pentru că îi prind foarte greu. Să intrăm înapoi. Aici, în cușca asta, vreau să bag Volga. Să bag Volga pentru că tot se împerechează cu Rostovul și nu-i bine. Ia uitați, vedeți, Rostovul cu Volga sunt acolo și nu-i prea bine. Și a venit și la noi căldura, dar îi cu virusul ăsta. Știți voi ce virus, dar n-avem voie să-l spunem pe YouTube. COVID-19. Acum închid mai greu că, cum v-am spus, am înfundat. Și aș mai vrea să fac încă o cușcă din 2 paleți, cum și-a făcut Ionuț. Și aici, ia uitați acolo ce vreau să curăț și aici și să bag încă nu știu ce.
aici și aici și cam atât cu acest episod. Nu uitați de un like, share și subscribe. Noi ne revedem data viitoare. Pa!